bine v-am găsit la primul nostru challenge de fotbal. Da, vom face acel challenge când ne amețim pe minge, trebuie să ne învârtim de 10 ori, da. Și hai să facem. Treci, mă, Gigi! Da. Ui, hai, piatră în hârtie să ne... Bă, da, stai, acolo dai, bun? Piatră, hârtie, foarte. Stai, hai, mă, aici să te vezi. Iar intră eu, hai. Bun, intră. Intră, mă. Bun. Hai, mă. Da, ne tirăm. Nu place. Treci, mă. Hai, vă. Trebuie să mai fac ceva retușuri. Tu învârte-te. Ai făcut. Stai, bă, să vin și eu după aia. Eu nu mai fac. Bun. Dacă dau eu acum gol, o să fie provocarea cu șutul în fund. Fundul. Nu! Pregătește fundul. Hei! Bun. Dacă ratez, trebuie să-mi dea el una. Mă plătește în plus. Bine. Bă, vezi, dacă ratez, trebuie să-mi dai tu. Capul jos. Pentru fani. Treci mai în față. Bă, hai. Nu, bun. Stai. Mă strâng cu. Ok, și? Trebuie să-mi dea el. Este. Treci. Bun. Lovitura. Hai că dau un pic de aici. Să vad la cameră. Fani. Priviți. Nu mi-ai dat în cur, hai. Hai, fucking dude. E mai în spate, mă. Nu mi-ai dat în cur. Ai dat în picior. Bun, asta sigur o nimeresc. Ies, mi-e bun acum. La limită! Bun. Pariu pe o palmă că te nimeresc. Dacă mă nimerești, îți dau eu bani.
episodul nostru și ne vedem data viitoare. Pa, pa!